Bună ziua, dragii mei! În manualul editurii litera, pentru clasa 6, la pagina 62, avem lecția diezul și becarul. Rog să deschideți la această lecție și vom încerca să parcurgem din manual împreună această lecție. Descoperă. Modificarea înălțimii sunetelor muzicale se notează prin semne grafice denumite alterații sau semne de alterație. Ce înseamnă alterații? Așa cum când vă gândiți voi la alterații, la ce vă gândiți? Păi, noi atunci când folosim sunete naturale, apăsăm clapele albe de la piano. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Toate clapele albe pe care le-am apăsat au emis sunete naturale. Dacă dorim ca aceste sunete naturale să fie modificate, da? Modificarea unui sunet se poate face cu un semiton descendent, adică în coborâre, sau cu un semiton ascendent, adică în urcare, da? Cu o valoare de un semiton, putem folosi pentru modificarea acestor sunete naturale niște semne care se numesc alterații. Atunci când vom modifica orice sunet, orice clapă albă sau orice sunet natural, zicem la, vom modifica cu un semiton în urcare, vom folosi o clapă neagră deasupra, care se află deasupra acelui sunet, acelei clape albe, iar acest semn îi vom spune diez. Potrivă, vom lua sunetul la și vom vrea să modificăm sau să alterăm acest sunet natural la cu un semiton descendent, vom folosi o clapă neagră care se află sub acea clapă albă pe care o emite, iar acel semn bemol. La naturală, la diez, la naturală, la bemol. Da? Destul de simplu. Cam despre acest lucru este vorba în lecția noastră și vom încerca să conștientizăm modificarea sau alterarea, da, acestor sunete naturale. Audiază. Ascultă piesa marșului Radetzky de Johann Strauss tatăl. Urmărește pe partitură înălțuirea sunetelor, înălțimile acestora și răspunde la întrebări. Aici am folosit un program care se cheamă MuseScore. Am scris partitura din manual. Și acum vom vrea să vedem cum sună acest. Da, hai să punem un pic mai rar. Aici avem rapiditatea cu care putem să măsura. Observăm, măsura este de 2 pătrimi. Dacă dorim ca pătrimea să fie tactată în viteza de 60 de bătăi pe minut, vă amintesc, 60 de bătăi pe minut este exact viteza unei secunde, atunci programul ne va cânta exact cu această viteză, un pic mai rar. Da? Andante. Ia să vedem. Mi, re, mi, re, do, mi, re, mi, re, mi, la, sol, sol, mi, fa, la, sol, sol, mi, fa, la, sol, sol, mi, re, si, do, la, sol. Dacă vrem să revenim la viteza anterioară, un pic mai rapidă viteza decât 60 bătăi pe minut, adică viteza unei secunde, vom pune la 80. Pătrimea va fi egală cu viteza de 80 de bătăi pe minut. Mi, re, mi, re, do, mi, re, mi, la, sol, sol, mi, fa, la, sol, sol, mi, fa, la, sol, sol, mi, re, si, do, la, sol. Bun. Întrebări. Ce semn pe care îl cunoști de pe tastatura telefonului observi pus înaintea sunetului re? Ce semn observăm aici? Un diez. Cum se aude re diez față de re nealterat? Ia să vedem cum se aude. Re diez apare aici, da? Față de un re normal. Re. Cum este re diezul față de re? Mai sus sau mai jos?
Deci re diez, vedem clar, sună mai sus, re diez față de re natural, clapă albă. Bun, am răspuns la întrebare. Cum se aude re diez față de re natural? Re nealterat, adică natural. Un pic mai sus, cu un semiton mai sus. Ce semn s-a pus pentru a readuce sunetul re în înălțimea obișnuită? Observăm acest semn pe care îl vom numi becar. Ce face becarul? Anulează efectul diezului anterior. Mi, re diez, mi, re diez, mi, re diez, mi, re natural, do. Aici în program nu am cum să introduc becarul, dar îl vedem ca semn vizibil. Dar el, automat, becarul apare într-o măsură în care diezul și-a sfârșit efectul. Da? Deci efectul unui diez durează doar în cadrul măsurii respective, în care se află el. Dacă începem o nouă măsură, automat sunetul alterat anterior redevine natural. Deci, alterația respectivă are ca efect, are putere doar în cadrul unei măsuri. Din această cauză, noi trebuie să punem în fiecare măsură, de fiecare dată, acea alterație. Bun. Ce interval se formează prin adăugarea diezului, dar prin adăugarea becarului? Prin adăugarea diezului se formează un interval de secundă mică. De la mi la re diez avem o secundă mică. De la mi la re becar avem o secundă mare. Se mărește acel interval, crește, da? De la distanța de secundă mică la secundă mare. Reține. Diezul este semnul muzical care modifică înălțimea sunetului, oricând-o cu un semiton. Do, do diez, re, re diez, mi, fa, fa diez, sol, sol, sol diez, la, sol, natural, mi, re natural. Sol, fa diez, sol, fa diez, sol, fa natural, sol. Ce este becarul? Becarul este semnul muzical care anulează efectul diezului. Diezul și becarul se scriu pe linia sau pe spațiul portativului înaintea notei care desemnează sunetul a cărei înălțime este modificată. Deci totdeauna alterația o vom scrie. Dacă avem, de exemplu, sunetul sol, diezul se va scrie pe aceeași linie a doua, înaintea sunetului sol, înaintea sunetului pe care vrem să-l alterăm. La fel și becarul. Vom vedea mai târziu că în același fel se scrie și bemolul. Efectul diezului asupra notei, în dreptul căreia este pus, se limitează la o singură măsură. Asta înseamnă că diezul are putere, așa cum ziceam mai devreme, într-o singură măsură. Din această cauză, în fiecare măsură, el trebuie pus din nou. Becarul din măsura următoare este considerat alterație de precauție. Ce înseamnă lucrul ăsta? Înseamnă că automat reul pe care îl vedem aici devenea natural, dar ni se readuce aminte faptul că el nu mai este diez. Da? Și de asta becarul este pus ca un semn de precauție. Da? Ca să fim siguri că nu cântăm aceeași înălțime cum am cântat-o anterior. Da? Vom cânta clapa albă a sunetului re și nu clapa neagră deasupra sunetului re. Bun. Mai cântăm o dată marșul Radetzky. Mai rar. Hai să punem la 50. Mi, re, mi, mi, re, diez, mi, re, diez, mi, re, natural, do, mi, re, diez, mi, re, mi, la, sol, sol, mi, fa, la, sol, sol, mi, fa, la, sol, sol, mi, re, si, do, la, sol. Bun. Și acum un pic mai repede. Re natural, do, mi, re, mi, la, sol, sol, mi, fa, la, sol, sol, mi, fa, la, sol, sol, mi, re, si, do, la, sol. Bun, mergem mai departe. Exersează. Știai că semnul lui diezii se spune pound key, apare pe orice tastatură de telefon și e tasta care dă comanda sistemului de operare.
e ca un enter. Mai poate fi folosit ca o prescurtare a cuvântului number, fiind mult mai ușor să scrii Mambo BS5 decât Mambo number 5. Povestea unei capodopere. Marșul lui Radetzky a fost compus de Johann Strauss tatăl cu ocazia sărbătoririi generalului Radetzky, căreia îi se datorează victoria armatei austriece asupra italienilor la Custoța în anul 1848. Datorită ritmului energic, specific marșului, această piesă a devenit pentru austrieci un al doilea imn național. Bun. Mergem mai departe. Bemolul și becarul. Descoperă. În muzică, pe lângă diez, care urcă înălțimea sunetelor, există și bemolul, semnul care coboară înălțimea sunetelor. Modificarea înălțimii sunetelor se notează prin semne grafice, numite alterații. Ascultă pe internet, noi o să ascultăm împreună, să cântăm împreună, pe deal pe la cornițel, interpretată de artista Maria Tănase și observă efectul bemolului asupra sunetelor alterate. Vă reamintesc la sfârșitul lecției, audițiile, vă voi da câte un link pentru toate audițiile pe care trebuie să le efectuăm. Reține. Bemolul este semnul muzical care modifică înălțimea sunetului în dreptul căruia este scris, coborându-o cu un semiton. Scrierea bemolului respectă aceleași reguli ca scrierea diezului. Efectul bemolului este anulat prin folosirea becarului. Bun. Avem aici o melodie. Încercăm să o scriem pe deal pe la cornițel. Să o scriem repede. Creează. Punem un pian să se audă. Vom scrie doar în chiasol. Vom folosi armura tonalității do major. 80 de bătăi pe minut. Măsura este în 3/4. Nu există anacruză. Bun. Începem să scriem partitura. Mi, mi, sol, sol, mi, mi, sol, do. Foarte simplu. Mi, mi, sol, sol. Mi, mi, sol, do. Mai departe. Mi, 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 sol, sol, mi, sol, mi, do, do. Mi, mi, sol. Sol, mi, do, do. Și do. Bun. Observăm că melodia se repetă. Punem aici și bară de măsură. Ia să vedem cum sună. Mi, sol, sol. Este foarte rar. Să dăm mult mai repede. 20. Mi, mi, sol, sol. Mi, mi, sol, do. Mi, mi, sol, sol. Mi, sol, mi, do, do. La jos. Scriem mai departe. Si, do, re, re, re. Si, do, re, re, re. Doime cu punct, adică durează 3. Mi, re, do, si, do, re. Ia că avem și primul bemol. Mi bemol, re, do, si, do, re.
cu puncte, adică 3 timpi, o măsură întreagă. Si, do, re, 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 2, 3, mi, re, do, si, do, re. Și se termină melodia cu mi natural, mi becar. Mi, fa, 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 mi, sol, mi, do, do. Mi, fa, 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 mi. Mi, fa, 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 mi. Am greșit aici. Mi, fa, fa, doime. Fa, mi, sol, mi, do, do. Avem do, doime cu punct. Și cam asta este melodia noastră. Punem și semnele de repetiție corespunzătoare. Avem aici un semn de repetiție. Nu mai trebuie și aici încă unul. De unde se repetă? Semn de repetiție dublu. Bun. Eliminăm măsurile. Selectez o măsură, apăs Shift, săgeată dreapta, Control Delete. Bun. Mi, mi, sol, sol, mi, mi, sol, do, mi, mi, sol, sol, mi, sol, mi, do, do. Se repetă. Mi, mi, sol, sol, mi, mi, sol, do, mi, mi, sol, sol, mi, sol, mi, do, do. Si, do, re, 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 2, 3, mi, bemol, re, do, si, do, re, mi, fa, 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 mi, sol, mi, do, do. Se repetă. Si, do, re, ar fi trebuit să si, do, re, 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 mi, re, do, si, do, re, mi, fa, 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 mi, sol, mi, do, do. Întrebare. De ce n-a repetat programul ce am spus? Pentru că am greșit eu. Aici trebuia să-i pun un semn de repetiție și el atunci ar fi făcut ceea ce mi-am dorit. Bun. Putem încerca un pic mai repede. 140. Dindițele pe deal, pe la cornățe, trece dorul măruțele cu dragostea după el. Trece dorul măruțel cu dragostea după el. Ca vaca după vițel, ca oița după miel. Bun, ce am observat în această melodie? Observăm că sunetul mi, la un moment dat, este alterat. Mi, mi, sol, sol, mi, mi, sol, do, mi, mi, sol, sol, mi, sol, mi, do, do. Toate bune și frumoase, toate sunetele naturale. Mai departe. Si, do, re, re, re. Deodată miul este mai jos decât miul natural. Mi bemol, si, do, re, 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 mi, re, do, si, do, re. După care, sunetul mi devine natural. Mi, fa, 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 mi, sol, mi, do, do. Se repetă. Si, do, re, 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 mi bemol natural, mi bemol, re, do, si, do, re, mi natural. Mi, fa, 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 mi, sol, mi, do, do. Trebuie să conștientizăm acest efect al bemolului și al revenirii sunetului așa cum era el anterior. Da? Hai să încercăm să cântăm și cu chitară. Mai întâi solfegiem aici. Un do major. Mi, sol, sol, mi, mi, sol, do, mi, mi, sol, sol, mi, sol, mi, do, do.
mi, sol, mi, do, si, do, re, mi, re, si, do, re, mi, fa, mi, sol, mi, do, si, do, re, mi, re, si, do, re, mi, fa, mi, sol, mi, do. Și acum încercăm și pe cuvinte. Foaie verde din vițelul, legat pe la cornățe, toarce dorul mărunțelul, cu dragostea după el. Trece dorul mărunțel, cu dragostea după el, ca vaca după vițel, ca oița după miel. Bun? Audiția veți asculta la sfârșitul lecției, da? Vă voi trimite un link. Mai departe, știai că fiecare dintre clapele negre ale pianului redă două sunete. Re bemol este identic cu do diez, ca să vă arăt lucrul ăsta. Aici avem sunetul re. Sau aici. Re. El poate fi gândit ca bemolul lui re. Re. Re bemol. Sau, dacă luăm sunetul do, do, poate fi, aceeași clapă poate fi gândit ca diezul lui do. Do diez. Deci, do diez poate fi același lucru cu re bemol. Do diez sau re bemol se cheamă sunete enarmonice. Ele diferă prin felul în care le gândim. Ca o alterare a lui re descendent cu un semiton, atunci va fi re bemol, sau cu o alterare a lui do ascendent cu un semiton, atunci va fi do diez. Dar real, cele două sunete do diez și re bemol au aceeași înălțime. Acest principiu se cheamă, aceste sunete se cheamă sunete enarmonice. Bun, povestea unei capodopere. Poemul Coral Miorița, compus de Paul Constantinescu, se bazează pe 3 melodii ale cunoscutei balade și pe textul cules de Vasile Alexandru. În locul pasajelor recitate din baladă, numite în popor băsmite, compozitorul alternează cele 3 versuri melodice, reprezentând melodii din diferite zone geografice. Melodia redată mai sus este din rășinare, fiind alcătuită din 4 rânduri melodice, dintre care primul se repetă. O să învățați la limba română când veți crește mai mari. Sunt peste 900 de variante ale baladei Miorița. Așa cum există variante diferite ale poeziei, ale acestei balade, da? Ale versurilor baladei, tot așa există și foarte multe variante de melodii diferite. Bun. Aici ne zice să ascultăm pe internet piesa Miorița de Paul Constantinescu. O să vă trimit un link ca să puteți asculta la sfârșitul orei această audiție și veți urmări folosirea semnelor de alterație. Deocamdată vedem o variantă a acestei melodii din zona Sibiului. Sol, sol, la. Ia să vedem un sol. Așa. Un scor. Sol. Am luat aproximativ bine. Sol, sol, la, si, la, sol, re, sol, sol, la, si, la, sol, sol, si, si, re, mi, re, do, si, sol, si, si, do, si, re, do, si, la. Așa, vedem măsura de 4 octavi. Să încercăm să scriem și asta repede. Creează Miorița. Sibiu. Deci, variantă din Sibiu. Da. Pian. Rugare. Nu punem nimic la cheie. Măsura este în 4 optimi. Adică optimea devine o unitate de timp. Nu avem anacruză, dar măsura este completă.
sol, sol, la, si, la, sol, re. Și transformăm si bemol. Si, la, sol, re. Astea sunt octimi. Se repetă sol, sol, la, optimi cu punct. Si, la, sol. Si, si, re. Deodată avem si natural. Si, si, re, mi, re, do, si, sol. Re, mi, re, do, si, sol. Do, si, sol, si, si, si. Do, si, re, do, si, la. Do. Revine si. Si. Și sfârșitul. Si, la. Cu si bemol. Și ultima notă. La. Ultimul care se leagă de o doime. Bun, și încheiem melodia, ștergem surplusul de măsuri. Ctrl-Delete. Ia să vedem cum sună. La, si, la, sol, re, sol, sol, la, si, la, sol, sol, si, si, re, mi, re, do, si, sol, si, si, do, si, re, do, si, la. Este prea rapidă, trebuie mai legănată. Modificăm aici tempoul la 60. Sol, sol, la, si bemol, la, sol, re, sol, sol, la, si bemol, la, sol, sol, si natural, re, mi, re, do, si, sol, si, si, do, si bemol, re, do, si bemol, la. Da? Observați alternanța dintre si bemol și si natural. Da? Asta trebuie să urmărim. Încă o dată. Hai să încercăm să cântăm acum cu chitară. Da. Sol, sol, la, si, la, sol, re, sol, sol, la, si, la, sol, sol, si, si, re, mi, re, do, si, sol, si, si, do, si, re, do, si, la. Și cântăm încă o dată cu programelul. La, si, la, sol, re, sol, sol, la, si, la, sol, sol, si, si, re, mi, re, do, si, sol, si, si, do, si, re, do, si, la. Bun, și acum pe versuri. Pe un picior de plai. Hai să punem și cu programul împreună, să meargă. Picior de plai, pe o goră de rai, pe dealuri mărunte cu plaiuri tăcute. Încă o dată. Reluăm. Picior de plai, pe o goră de rai, pe dealuri mărunte cu plaiuri tăcute. Și strofa a doua. Încă o dată reluăm. Scuzați, strofa a doua. Iată vin în cale, se cobor la
observați că foarte clară este influența bemolului. Pe un picior de, da, pe D avem si bemol, plai pe o gură, iarăși D. De, rai, si bemol. Pe dealuri, deja avem revenirea si bemol pe si natural. Pe dealuri mărunte, la fel și runte, aici avem un si. Pe dealuri mărunte, cu plaiuri, de la plaiuri, iarăși se coboară de pe do, pe si bemol. Iuri tăcute, și iar pe si bemol, da? Observăm pe sfârșit de frază. Bun. Cam atât am avut de vorbit despre diezul și becarul, bemolul și becarul, da? Conștientizarea acestor sunete. Acum vom încerca să mai cântăm câteva melodii din repertoriul nostru. Bun, să deschidem repede repertoriul. Da. Artituri. Da. Să deschidem aici repede repertoriul. Vom încerca să identificăm câteva melodii în care apar alterații și să încercăm să le conștientizăm, să descoperim unde ar fi acele semne de alterații. Bun. Hai să ne uităm la repertoriu popular, avem La oglindă, Ia ca așa, Trandafiri de la Moldova, Moară. Da. Avem și aici o variantă de Mioriță. Hai să o cântăm pe aceasta. La minor, fretul 1, sună așa. De nas de munte, de dealuri mărunte, cu plaiuri tăcute, de vânturi suflate și de ploi udate. Iată vin în cale, se cobor la vale, pe turmele miei, cu trei ciobănei, iar ce lungurea și cu cel brâncean măr se vorbită și se sfătuită.
Asta este o altă variantă a melodiei Miorița. Sper că vă place. Și dacă tot am ajuns la melodie așa mai doinite, hai să mai facem o melodie, Mugurel. Este tot o doină, scrisă în 1821, vremea Revoluției lui Tudor Vladimirescu. Sună cam așa. Observați o melodie cu foarte multe alterații, sunete naturale, bemol, diezi și iar revenire pe sunete naturale. Dacă sunteți atenți, le auziți aceste alterații foarte clar. Bun, dragii mei, cam atât pe astăzi. O să vă rog să rezolvați în dedesubtul acestui tutorial. Sunt niște linkuri cu niște audiții pe care trebuie să le urmăriți din cadrul lecției și, bineînțeles, un mic test de evaluare ca să vedem ce ați reușit voi să fixați în această lecție. Mult succes!